Parte de casă tare de tot. Bani dacă am? Am. Nu mi-e foame. Am mâncat bine. Un aeroport aici au de toate, tot ce vrei. Dar ce mânca, Bogdan? Skittles. Hai mama, te spun că trebuie să... Îi fă un borș cu fasole cu mine. Da, un borș cu fasole. Nu mama, hai că trag oamenii ăștia de aici au venit cu mâncarea la mine și trebuie să mă duc să mănânc. Uai, murind de foame în aeroport, mâncava-și gura, în tita mea aeroportul. E abandonat, care dintre mai aeroportul? Că stai abandonat, frate, niciun lume. Uai, am găsit m-am parat. Uai, mi-e foame tare, e serios, eu n-am mâncat nimic azi. Ia-te și mers de pinguino părita. Mi-e foame tare și mie. Hai, reveni. E deliu, mă, e deliu. Ia-te și mai de ăla. Nu știu, gata. Hai, ia ceva din el. Ține. Nu mai putem să respiri. Bă, dar ne îngreșăm tare de la astea, știi, nu? Am diabet, mama eu nu le mănânc, că i-a luat pentru jador, mama. Bă, dar chiar ai prostule, tu n-ai voie. Vai, mama. Hello. Ia uite. Bă, dar unde pune, măi? În geantă la mine. Hai. Hai să mergem. Ești brăt. Provocare! Ce provocare? Ne-a zis o provocare. E handicapat așa. Așa e el, e handicapat. Nu, am glumit. Uite, dacă eu ți-i ce înseamnă asta apucat? Tu nu mai ține semn, nu ai frică. Păi ce s-a apucat? Deci nu știu cine are probleme în casa asta. Gândește, dacă eu să faci Mariana și eu dacă apuc, dar eu n-am făcut asta. Eu, uite, eu nu m-am fac așa. Dar voi e un pic... Pe mine tot auzi, tot Să auzi. văd ce scrie și... Ce poți să... Da, arată-ne Mariana. Văd brandul de la maio, asta înseamnă că te-am dezbrăcat. De ce tu ești la chiloțime mereu? Mă, omule. Astăzi mi-a spus că iei tot pe aia verzi. Nu, nu tot pe Hai, Mariana mea. Îi scoteam. Când mi-a fost mai greu, toată lumea m-a lăsat. Doar un prieten bun decât el m-a ajutat. Mi-a întins o mână și mi-a fost de ajutor. Cum să nu-i rămân toată viața mea dator? Când mi-a fost mai greu, toată lumea m-a lăsat. Doar un prieten bun decât el m-a ajutat. Mi-a întins o mână și mi-a fost de ajutor.